Bună! Eu sunt Alina și bine v-am găsit într-un nou episod Taste by Delici, care o să fie delicios, o să vedeți. Vreau să vă spun că datorită mesajelor voastre de încurajare pe care mi le trimiteți la fiecare filmuleț, m-am decis ca invitatul meu de astăzi să fie nimeni alta decât Laura Mușuroaia, care de obicei este în spatele camerei și astăzi m-a pus în față. Da. Despre Laura, ce pot să vă zic? Este beauty blogger. Da. Este fotograf. Da. Este videograf. Da. Este mămică. Da. Și toate astea ne iau timp. Nu-i așa? Ne iau foarte mult timp. Și, practic, asta este tema noastră de astăzi, în acest episod. Tema mea preferată. Cum să faci chestii rapid, dar rapid. Adică, acum fac repede și după aia mănânc pentru că am treabă, am ceva de editat. Sau n-am timp să mănânc prea mult pentru că se trezește la mic, sau trebuie să plec undeva, sau cine știe. Deci, abia aștept. Deci o să facem veggie carbonara. Pentru că sunt vegetariană. Și eu, după cum știți. Dacă nu iese rapid, eu vă zic că mi-e atât de foame încât o să mănânc asta. Și asta este conserva cățeilor. Deci trebuie să fie rapid. Deci trebuie să fie rapid. Hai să vedem cât de rapid ne iese. Hai, la treabă! Am pus pastele la fiert. Le facem conform instrucțiunilor de pe ambalaj, pentru că fiecare are alt tip de paste. Așa. Bun. Și pentru că... Pentru că eu de obicei filmez. Așa se iau detaliile. Ca să știți de ce o să fie Laura lângă mine, exact. În loc să gătească, o să filmeze. Ea o să gătească, eu o să învăț foarte, foarte bine ce am de făcut mâine la prânz. Și... voi lua detalii de aici, ia, spargeole. Asta face acum, nu? Da. Ok, bun. Acolo stai așa, așa, stai, acolo. Aia. Pac. Știi când sunt pastele al dente, pentru că e toată nebunia asta cu pastele bune sunt al dente și trebuie să le faci al dente și eu sunt la mod de... Ce înseamnă al dente? Da, adică cumva știu gustul, dar eu încerc să le gust și mi se lipesc între dinți și le mai las un pic și... Deci al dente este o textura pastelor care trebuie să fie perfectă și un pic tare la mijloc. Asta înseamnă al dente. Și ele ca o să-și... avocado, adică moale. Da. Moale la afară și la mijloc. Okay. Iar ele își vor continua un pic procesul de coacere fiind foarte calde și când ajung la tine în farfurie sunt perfecte. Am înțeles, deci nu fierbem pastele în exces ca să fie așa... Altfel o să ajungă în farfurie moi. Bun, continuăm. Continuăm.
că nu v-ați prins, punem parmezanul de la sfârșit. Și arată delicios. Bun. Mâncăm? Îmi lași și mie sau? Nu? De măcar a fost rapid. A fost rapid. Adică cu tot filmatul ăsta și ne-a luat 20 de minute. Eu am să fac ceva. Ești gata? Ha, deci tot parmezanul. Eu, ca să înțelegeți, eu nu glumesc. Eu așa mănânc pastele. Știu că nu e ok. Observ. Și după ce termin stratul ăsta, mai pun un strat. Mai pun un strat, da. Hai să vedem ce ai făcut. Pot doar să vă spun că mi-am îndeplinit misiunea. A fost rapid și Laura nu o să mănânce conserva cu cărniță pentru căței. Suchi, ai de mâncare. Vă mulțumim tare. Cum e? E bun? Da. Faci și tu? Da. Și să faceți și voi pentru că chiar este rapid. Este foarte rapid. Ce foarte gustos. Și are gust de carbonara. Bine, cu spanac, dar... E cu veggie, nu? E foarte bun. Vă mulțumim tare că ne-ați urmărit și pentru toate cuvintele frumoase, vă așteptăm în bucătărie să gătiți această rețetă rapidă. Da. Pe mine mă găsiți pe delici.com. Pe Laura vă sfătuiesc să mergeți la El Creative Lab. Da. Este contul ei în care o să vedeți toate filmulețele și toate pozele care le face, toată munca ei. Superbă. Mulțumesc. Și vă aștept acolo să vedeți ce facem exact. Până data viitoare. Eu o să mănânc pastele astea pentru că sunt geniale. Vă pup! Poftă bună la delicii! Pa!